Salutare tuturor! Pentru că de curând am aflat că becurile galbene de la semnalizările mașinii au un alt fel de soclu față de cele albe, am zis să vă arăt și vouă. Aceasta este prinderea becurilor portocalii și aceasta este a celor albe. Se poate vedea că chestiile astea sunt drepte, iar astea sunt puțin unul mai într-o parte decât celălalt. Și pentru că eu aveam pe pisica verde soclurile astea care sunt pentru becuri albe, deși ele semnalizările sunt albe, am modificat soclul original, adică soclul pentru bec alb, l-am modificat pentru bec portocaliu. Modificarea se face în felul următor. Chestia șmecheră e că se poate scoate acest soclu afară din bucata asta, din partea asta neagră, din plasticul ăsta negru. Bun. Și acum partea asta, care are partea asta de aici, este partea cu contactul. Asta rămâne nemodificată și vom modifica partea asta. Și anume, voi lua becul și îl voi pune în poziția asta, așa. Așa. Acesta când va ajunge jos, trebuie să se miște încoace. Deci, îi voi face un semn cu markerul pe unde trebuie să sap un nou șanț pentru acest bumb. Și acum cu un burghiu de 2,5 voi săpa șanțul, voi continua acest șanț încoace și voi mai face un alt șanțuleț mai mic încoace. Primul șanț este gata. Trebuie să dau jos bavura asta. Cum vă spuneam, primul șanț este gata. Momentan, în momentul de față, becul intră perfect la locul lui, însă nu se poate răsuci ca să se blocheze în acest soclu. Deci urmează să-i fac aici, în partea dreaptă, voi trage, încă un șanț, mă voi ghida după acesta și voi face în dreapta puțin. Și cam așa arată soclul modificat. Eu voi mai curăța puțin bavura de aici. Ia să vedem în interior. Focusează, nu focusează. Așa arată. Și în momentul de față se potrivește atât bec alb cât și portocaliu.
să vedeți și voi cam cum trebuie să vină becul. Deci el trebuie să vină în felul următor. Acesta cu contactul, deci acesta este cu contactul, trebuie să ajungă acest bumb până pe la mijloc. Și după cum se vede la mijloc, iar celălalt blochează aici. Și l-am scos afară. Pe care se bagă înapoi în bucata asta de plastic neagră. Și am terminat. Avem soclu pentru becuri portocalii. Probabil că se găseau la magazin socluri pentru bec portocaliu, însă eu n-am avut răbdare și m-am gândit că pot să mi le modific și măcar așa nu mai trebuie să aștept după altele să mai dau alți bani pe ele. Modificarea este super bună pentru că poți folosi atât bec alb cât și bec portocaliu după modificare. Mai întâi voi face o încercare cu becul alb. Stă perfect, fără nicio problemă. Îl voi scoate pe acesta și îl voi băga pe acesta. Stă perfect și acesta. Acestea sunt socluri de pe față. Pe spate n-am avut probleme. Am avut, din ce se pare, socluri pentru becuri portocalii. Sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Până data viitoare, vă salut. Pa!